Ce putem să dăruim unei fete dragi în această zi? Unde să te bagi, să te gândești la ceva frumos, pentru amândoi să fie de folos. Felicitări pentru toți, ziua îndrăgostiților. Am și eu o fată, o iubesc tare, în raza dimineții înflorește ca o floare. Îți mulțumesc, ești în inima mea, să știi mereu acolo tu vei sta. Să iubești înseamnă să trăiești, să simți pe cineva lângă tine, să nu o schimbi cu bani, alcool, droguri și va fi bine. Iubește și vei fi iubit până la sfârșit. Nu refuza dragostea când îți bate la ușă, primește-o și îi spune bun venit păpușă. Tu mă faci să râd, tu mă faci să plâng, tu mă faci să simt că trăiesc, tu mă faci să strig, te iubesc. Mulțumesc lui Dumnezeu că ești cu mine și mă voi stărui să fiu mereu cu tine. O să te iubesc la nesfârșit, înțelegeți tot ce înseamnă să fii iubit.